Ideea prin meditația asta ar fi, dacă tot stai de vorbă în taină cu tine însuți, măcar ai grijă ce-ți spui. Ceea ce ne aseamănă pe noi doi și ne aseamănă și cu restul lumii este existența unui limbaj de comunicare de care noi dispunem și pe care limbaj de comunicare îl putem folosi ca să ne înțelegem între noi. Dar putem folosi același limbaj de comunicare ca să ne înțelegem fiecare pe noi înșine, în sinea noastră. Mă refer acum, aici, la expresia verbală a gândurilor noastre, traduse prin cuvinte omenești, privind niște lucruri semnificate într-un mod convențional, într-o înțelegere comună. Noi, oamenii, avem așadar o înțelegere a noastră pe care ne-am format-o și o dezvoltăm prin convenții, dar suntem născuți cu abilitatea de a învăța convențiile pentru ca să le putem însuși, acceptându-le și apoi pune în practică, folosindu-le. Mi se pare interesant de remarcat faptul că dacă vorbești singur pe stradă, lumea crede că ești nebun. Dar aceeași lume, aceiași oameni, adică, zic că gândește-te de 2 ori înainte de a deschide gura să vorbești sau gândește-te bine înainte de a face ceva. Cu alte cuvinte, dacă îmi vorbesc mie în sinea mea, adică mă gândesc de 2 ori înainte de a deschide gura să vorbesc, nu sunt nebun, dar dacă articulez prin viugrai gândurile mele și le mai aud și alții, se cheamă că sunt nebun. Dar nu asta este ideea pe care o urmăresc aici, ci mai degrabă conștientizarea faptului că un om, orice om, este făcut să poată asimila, înțelege, însuși și folosi diverse limbaje de comunicare, dintre care pe unele le poate folosi în înțelegerea proprie cu sine însuși. Această constatare ar putea avea un prim folos omenesc prin faptul că, așa cum arată unele cercetări recente, noi, oamenii, în această existență, avem posibilitatea să ne rescriem ADN-ul și astfel să trecem, să facem față, să înlăturăm cumva predispozițiile genetice anterioare pentru manifestarea unor anumite boli. Această rescriere a ADN-ului se face inclusiv printr-o altă înțelegere în sine de către individ
de către persoana respectivă, dar nu insist aici cum anume, fiindcă asta rămâne la latitudinea fiecăruia. Fapt este că oamenii, inclusiv prin gândurile lor și felul de a privi, de a gândi lucrurile la un moment dat, își pot rescrie propriul lor ADN. O să repet această afirmație pe care am preluat-o, am înțeles-o și acum o transmit. Așadar, noi, oamenii, ne putem rescrie propriile noastre ADN-uri. Fiecare își poate rescrie propriul lui ADN atunci când ar vrea să o facă, fiind confruntat cu niște situații de boală și datorită unor predispoziții genetice. Și această rescriere a ADN-ului se face și prin corectarea modului de gândire, deci printr-o curățenie mentală, într-o altă exprimare, curățenie sufletească sau de conștiință, odată cu valorificarea potențialului propriu de a folosi mintea într-un sens benefic, pozitiv, vindecător, sănătos. De aceea sunt bune și meditațiile astea. Eu acum am în vedere însă și o chestiune mai degrabă duhovnicească, dar nu știu dacă neapărat ține de spiritualitate, dat fiindcă nu pot face o distinție prea bună prin cuvinte omenești între conceptele de duh, suflet și spirit. Spuneam așadar că un om este înzestrat în mod natural cu abilitatea de a învăța un limbaj de comunicare pe care să-l folosească în cadrul propriului său sistem de relaționare, înțelegând prin aceasta, pe de-o parte, relația sa cu sine însuși, ca și, pe de altă parte, pentru relaționarea cu alți indivizi, tot oameni, alte ființe umane, care folosesc același limbaj de comunicare într-o înțelegere convențională, comună. Aici un limbaj de comunicare prin cuvinte omenești. Dar întrebarea care se pune acum în legătură cu aceste limbaje de comunicare prin care tu te faci conștient în sinea ta de propria ta existență atunci când folosești un limbaj de comunicare uman, omenesc, prin cuvinte, cu înțelesuri convenite. Întrebarea este, spuneam, dacă atunci când sau dacă te afla într-o altă formă existențială, caracterizată printr-un alt limbaj de comunicare, dacă tot tu, același care acum îți folosești abilitatea de a înțelege lucrurile, folosindu-ți limbajul de comunicare pe care l-ai învățat, deci dacă același tu ai fi în stare să treci cumva într-o altă formă existențială, caracterizată printr-o conștiință de sine proprie, deci același tu să fii conștient de tine însuți într-o altă formă
existențială, folosind în acest scop limbajul de comunicare caracteristic formei existențiale respective. Eu cred că dacă ajungi să te înțelegi aici în forma în care ești și prin limbajul de comunicare care ți s-a dat și pe care l-ai învățat, l-ai înțeles și ți l-ai putut însuși, ai toate șansele să poți să te înțelegi cu tine însuți, oriunde ai fi, și cu oricine ai avea de-a face într-o formă existențială sau alta. Asta a fost o referire la viața veșnică pe care a promis-o Iisus Hristos. Acum însă îmi dau seama că degeaba aș crede eu că mă pot înțelege pe mine însumi prin limbajul sau prin limbajele mele de comunicare dacă nu m-aș putea cumva face înțeles și în felul de înțelegere al unei alte ființe umane. Adică să mai mă înțeleagă cineva în afară de mine. Și degeaba ar crede alții că mă înțeleg ei sau ele pe mine, așa cum mă înțeleg, dacă mie mi s-ar părea că nu mă pot înțelege eu pe mine în anumite privințe, circunstanțe, situații ale vieții. Așa că tot de la Dumnezeu vine toată înțelegerea și toată speranța. Fără credință, nu știu dacă și existența în sine ar avea vreun sens, fiindcă chiar dacă ar avea, n-ar avea cine să îl dea. Mulțumim lui Dumnezeu.